A început numărătoarea inversă până la debutul campionatului european de lupte rezervat seniorilor. Luptătorii de greco-romane au început anul în forță, susținând două stagii de pregătire, unul la Piatra Arsă și unul în Franța, acolo unde Mihus și compania au tras din greu la antrenamente sub directa supraveghere a antrenorilor federali Anton Arghira și Petre Cărare. De mai bine de o săptămână, tricolorii au revenit la Câmpul Lung, unde au pregătit în cele mai mici detalii europeanul de la Roma. Antrenorul muscelean Anton Arghira are mare încredere în sportivii tricolori și speră să cucerească cel puțin una-două medalii la acest campionat european. Am început la Piatra Arsă cu pregătire în vârful muntelui la Bușteni, Babele, Piatra Arsă. Am avut un turneu de pregătire în Franța, la Nice, urmat de două săptămâni de pregătire tot în Franța, pe coasta de Azur. Un turneu de pregătire înainte campionatului european, care de fapt și că acest campion european nu este cu criteriul de calificare la Jocurile Olimpice, dar mergem cu patru băieți și sperăm să obținem cel puțin o medalie. Băieții sunt pregătiți la nivelul cerut, pentru că vârful de formă nu trebuie să-l obținem la acest campionat european, ci la primul turneu de calificare, care va fi peste o lună și jumătate la Budapesta. Turneu european de calificare pentru Jocurile Olimpice. Care dintre băieții pe care le pasați are cel mai mare șansă la obținerea unei medalii? La acest campionat european. Dacă e să luăm pe fiecare în parte, Tița este vicecampion european de anul trecut și ne așteptăm să, dacă nu bronz, cel puțin, dacă nu argint, cel puțin un bronz. Eu nu am încredere că poate să facă acest pas către o medalie. Următoarea categorie 60, Bora tău, Teodor, el este luat în locul lui Arnaud Răzvan, care deocamdată este în refacere, recuperare după operații la genunchi. El este vicecampionul țării la această categorie. Nu am prea mai speranțe, dar mergem, ne luptăm și categoria 63 de kilograme, Mihuț Mihai Radu, bineînțeles că lumea știe că este campion european în 2018, bineînțeles că ne așteptăm la o medalie. Al patrulea este Alexu Calin, la 130 de kilograme, care, bineînțeles, în ultimii 2 ani a obținut medalia de bronz la aceste campionate europene. Și la el avem o așteptare. Dar cum este în sport ca și în viață, plecăm cu niște obiective și nu se știe dacă le putem îndeplini. Dar eu cu siguranță vă spun că o medalie putem obține și eu cred că este de ajuns în acest moment. După europeanul din Italia, luptătorii de greco-romane vor reveni la Câmpul Lung, aici unde și-a restabilit cartierul general, pentru a pregăti cele două turnee european și mondial în vederea calificării la Jocurile Olimpice de vară de la Tokyo, din Japonia.